Bun găsit din nou pe tărâmul Regatului Sălbatic, locul unde învățăm împreună dacă și mai ales când să interacționăm cu sălbăticia. În pofida interzicerii pescuitului la sturioni în România în ultimii 10 ani și în Bulgaria pentru încă 5 ani de acum încolo, declinul acestor specii este unul care îngrijorează atât specialiștii din domeniul protecției mediului, cât și întreaga comunitate de iubitori ai naturii din România și din întreaga Europa. Ne aflăm astăzi la Fetești, exact în zona în care cercetătorii români în domeniul protecției și conservării mediului derulează cel mai amplu program de monitorizare a sturionilor pe Dunăre în habitatele lor din sălbăticie. Efortul acestor cercetători durează deja de 6 ani și se întinde de la vărsarea Dunării în Marea Neagră și până sus la Porțile de Fier. Se pare că interzicerea prin lege a pescuitului la moruni, păstrugi, nisetru, cegă, fără a desfășura și alte acțiuni complementare, nu constituie un factor suficient de puternic pentru stoparea pescuitului ilegal. În actuala legislație din România, acest fapt constituie infracțiune și se pedepsește conform legii ca orice altă faptă de braconaj. Vechea percepție a fructului oprit, care devine cu atât mai tentant cu cât regulile de protecție devin mai drastice, se aplică și în cazul sturionilor sălbatici. Astfel, se pare că nimic nu e mai dăunător în domeniul protecției habitatelor decât să interzici pescuitul, fără să oferi o alternativă concretă pentru subsistența comunităților din această zonă. În timpul filmărilor, în plină vară, membrii echipei au fost întrebați dacă nu vor să guste un delicios storceag. După cum se știe, acest fel de mâncare tradițional se prepară într-adevăr diferit de la o localitate la alta pe toată întinderea deltei Dunării. Preparatul principal? Carnea de sturion. După ce au aflat de filmare, cei care ne invitaseră s-au răzgândit și au schimbat oferta. Realitatea e cu atât mai dureroasă cu cât există soluții viabile și alternative sustenabile și complementare simple legiferări a prohibiției la speciile de sturioni de pe Dunărea de Jos, Deltă și Marea Neagră. Lungimea totală 105. Lungimea standard 34 G1 G2 45 și G3 12,5. De câte ori veniți voi pe lună aici? Pe săptămână undeva la 3-4 zile, uneori chiar și 5, în funcție de campanie. Când este cazul la campania de monitorizare la sturion, poate să fie de zi, uneori chiar și în weekend, în cazul în care avem un sturion prin zonă și trebuie monitorizat. Pentru a nu fi prins de braconieri și a vedea dacă comportamentul lui. E fluctuant în cursul anului comportamentul sau e constant? Diferă în funcție de anotimp, în funcție de exemplar. La fiecare exemplar în parte diferă comportamentul. Adică exemplar mă refer la specie, păstruga, nisetul, morun. Speciile de sturioni care migrează din mare. Asta ați monitorizat de... Da, în special da. Și monitorizarea până unde o faceți? Până în delta? Monitorizarea, da. Din delta am făcut-o până la Corabia. Am avut sisteme de monitorizare fixe, cât și un sistem de monitorizare mobil. Scopul final este să... Scopul final este să vedem că migrează, că absolut toate lucrările care se execută pe Dunăre nu este un impediment împotriva migrării acestuia și totodată că combatem oarecum braconajul. Practic, el când ajunge la baraje sau la obstacole, asta îi dăunează sau cum?
normal, deci la barajul, la porțile de fier, în momentul în care ajunge în zona respectivă, în mare parte se reproduce acolo. Acolo ar fi maximul. Au fost exemplare cu ani în urmă în care intrau prin ecluză, chiar și treceau. Aha. Dar restul de obstacole, adică gen prag de fund, cum s-a construit la Bala, nu este un impediment. Am demonstrat, au trecut, nu știu exact un număr de, numai în acesta un număr de 4 exemplare și totodată diferența respectiv în luna mai-iunie încep să se întoarcă. Migrația lor începe luna februarie și în luna mai-iunie peștii care s-au reprodus și întorc. Practic noi acum suntem în perioada în care ei se întorc în mare. Da, sunt în perioada în care acum migrația este la păstrugă mai constantă. Morunul, să zicem că s-a reprodus, nisetrul este din ce în ce mai rar, nu știm exact date concrete, am avut și pești mărcați de genul acesta. Am avut un exemplar și anul trecut care a trecut pragul și credem că și pescuitul insistent diminuează din numărul de exemplare. Tocmai pentru că speciile de sturioni sunt din ce în ce mai amenințate de activitățile omului, copiii din programul educațional Regatul Sălbatic pătrund, iată, astăzi, cu ajutorul nostru, în adâncurile Dunării. Dacă prezentul este sumbru pentru acești pești fabuloși, cu cât vom ști mai multe despre mediul în care ei viețuiesc și migrează, cu atât avem șansa să-i putem avea și în viitor. Copiii sunt viitorul nostru și tocmai de aceea merită să avem grijă mai multă de mediul în care ei vor trăi. Vreau să vă întreb dacă știe cineva ce e ăsta. Somon? Nu este somon. Știu. Ați auzit vreodată de sturioni? Da, chiar asta vreau să spun. Și ce sunt sturionii? Pești. Pești. Perfect Pești, corect. ma. Ce fac sturionii special? O știu eu. Mănâncă pești în apă. Nu sunt. Ne dau ceva. Oamenii produc ceva Carne? din icrele sturionilor. Icre negre. Exact, icre negre, caviar. Cum e cu sturionii ăștia? Avem în România? Există, dar sunt mulți sau sunt niște specii puse în pericol? Niște specii pe cale de dispariție? Spune. Specii pe cale de dispariție. Sunt specii pe cale de dispariție. Și de ce credeți că au ajuns sturionii să fie pe cale de dispariție? Îi vânează lumea? Nu-i vânează, îi pescuiesc, dar este adevărat. Spune? Îi pescuiesc ca să facă icre negre sau să facă... Exact. Icrele negre sunt foarte scumpe, știți asta. Da, pentru că se găsește rar. În ultima vreme se găsește destul de rar. Tocmai de aia se găsesc foarte rar, pentru că sturionii au început să dispară. La noi în România nu ai voie să pescuiești sturioni. Ce pericole Am văzut că există pentru sturioni? De ce au început să dispară pe lângă pescuit? Spune. Oamenii aruncă gunoaie. Și asta vreau. Gunoaiele? Da, gunoaiele și poluarea pun în pericol toate speciile, nu doar sturionii. Dar sturionii au fost foarte afectați de ele. Sturionii trăiesc tot timpul pe Dunăre, adică trăiesc tot timpul în râu sau trăiesc și în mare? Nu. Spune. Ba da. Eu am fost la lacul Sfânta Ana și am văzut un sturion. La lacul Sfânta Ana? Cred că era altfel de pește, că sturionul nu trăiește în lac. Poate era un pește care semăna cu sturion. Mărimea exemplarelor de sturioni, în special a celor din specia morun, impresionează încă și pune în dificultate până și pe cei mai vânjoși și iscusiți pescari. Am spus încă pentru că unele exemplare ale speciei ajung la vârste și greutăți impresionante, în pofida capcanelor cărora trebuie să le facă față. Este vorba în principal de plasele braconierilor, instalate ilegal de-a lungul Dunării, de la gurile de vărsare și până la porțile de fier.
și asta an de an, pentru că se pare sturionii au păstrat în ADN-ul lor memoria migrării pe cursul Dunării până la locurile de reproducere. Deducem de aici că speciile de sturioni nu au doar o memorie extraordinară, ci și o iscusință deosebită, fără de care nu ar putea străbate cursurile fluviilor continentale, evitând obstacolele și pericolele datorate în cea mai mare măsură doar omului. Și aici nu ne referim doar la seci sau dispozitive electrice artizanale de braconat, ci chiar la baraje și praguri de fund construite de om pentru modificarea cursului și a debitelor de apă, inclusiv ale Dunării. Răspândirea sturionilor pe cursurile de apă din Europa s-a diminuat drastic de-a lungul timpului, mai ales în țările din vestul Europei. Ba mai mult, unele specii au fost pescuite până la dispariția totală. Sturionii fac parte din familia Acipenseridae și sunt pești marini de talie mare, cu scheletul cartilaginos osos, cu corpul fără solzi, acoperit cu 5 șiruri longitudinale de discuri osoase, cu rostrul alungit, prevăzut cu mustăți. Se hrănesc cu precădere din fauna bentică, moluște, crustacei, pești bentici din familia guvizilor sau a blenidelor, icre ale altor specii. Sunt întâlniți numai în emisfera nordică, fiind prezenți îndeosebi în Marea Neagră și Marea Caspică și mult mai rar în apele Europei Occidentale, de unde migrează în fluviile continentului. Vechimea speciei este plasată de specialiști pe scala timpului în Triasic, undeva între 245 și 208 milioane de ani în urmă. Sunt în sensul cel mai propriu niște dinozauri, ajunși doar datorită propriilor lor abilități până în timpurile noastre. Raportat la această vârstă a sturionilor, declinul accentuat numeric al speciilor și dispariția unora în ultimul secol este cât se poate de evident, rezultatul acțiunii nesăbuite a omului. Dincolo de pescuitul de subzistență, lăcomia omului dăunează speciilor de sturioni. Natura nu are resurse nelimitate. Odată dispărută o specie, nu se mai poate regenera. Este și cazul sturionilor sălbatici din Dunăre, un tezaur preistoric pentru a căror existență se luptă încă o mână de oameni. Concluziile mele legate de sturionii de pe Dunărea de Jos sunt două. Prima concluzie este aceea că nu trebuie deloc neglijat impactul prohibiției asupra tuturor comunităților aflate pe cursul inferior al Dunării, de la Marea Neagră și până la porțile de fier. A doua concluzie este că încă autoritățile române nu valorifică pe deplin rezultatele cercetărilor asupra habitatelor sturionilor din sălbăticie, precum și efectelor acestor cercetări asupra combaterii braconajului. Nu dau sfaturi, însă e știut că în domeniul conservării mediului e bine să acționezi atunci când poți și nu e încă prea târziu. Bun. Cum pui în... Deci haideți, cum pui? Deci pui aici deja direct în ăla sau cum? După aia în apă? Bun. Ține asta un pic. Hai. Vezi? Hai. Ce? Nu m-am trecut. Ușor, ușor. Stai. Închide partea aia. Mai trebuie un pic asta, că n-ai cum să închizi cu... Să faci sub ponton, știi? Așa e cel mai bine. Și tragi către ponton. Uite așa. Așa, hai. E mai bine. Avem un exemplar de morun, sau zis uso,
care are 2 metri jumate aproape lungime și 105 kg aproximativ. Și acum pregătim pentru a marca ultrasonic. Cu marcare ultrasonică vom elibera lângă stația de monitorizare a INCDPM-ului și vom urmări cu stația mobilă de detecție VR100 să verificăm unde se va așeza și după aceea zilnic se va urmări până va urca spre balans sau va coborî spre balans. Rostul monitorizării în prezent ar fi cel mai important lucru de a demonstra că actualmente în România construcțiile hidrotehnice realizate pe Dunăre nu împiedică traseul de migrare, adică practic acțiunea de migrare a strionilor. Ei migrează o singură dată pe an sau au alte perioade? Păi aici noi tocmai acum din cercetările noastre rezultă că nu este o regulă de acel gen că vin mai primăvara sau toamna. Noi le cam întâlnim și avem o prelucrare statistică arată că totul depinde și de condițiile hidrodinamice și de a avea temperatura favorabilă pentru migrare și consider că studiul mai trebuie îmbunătățit cu mai multe date ca să putem să tragem concluziile clare cum e cu migrarea de toamnă, cum e cu migrarea de primăvară, cei care rămân la iernare, ce putem spune cu exactitate mai mare, presiunea care există asupra lor și că din punctul ăsta de vedere numărul mic de sturioni, acum vom determina sexul. Din 2011 ce am monitorizat până în prezent, putem trage concluzia că există un declin în numărul de exemplare de sturioni pe care am putut noi marca, dar aici rezultate concrete și palpabile încă nu putem spune pentru că lipsesc date și nu din vina INCDPM-ului și motiv pentru care trebuie să se mai continue cu monitorizarea și trebuie să implicăm și alte țări de-a lungul Dunării care sunt interesați în problematica acesta, pentru că această specie este pe cale de dispariție. Noi am arătat deja că există una care e nisetru, de exemplu, care este cu situație foarte critică. Noi, la ora actuală, suntem la standardele pe plan mondial. Americanii și din Canada, cei din Canada aplică aceste standarde, alții nu cunoaștem pentru că nu prea sunt. Acum, noi ce rezultate am obținut aici sunt unicate pe plan mondial. Când pe partea asta de Dunărea de Jos, noi avem cele mai multe date care am putut obține din acest proiect. De-aia este foarte important ca să punem totuși codurile la secret, pentru că, deși rezultatele sunt publicate, sunt anumite interese. Acum se preia probe ADN, 2 probe, totdeauna să avem un martor. Da? Proba este notat cu același cod care avem 14S H3. Se poate identifica individul. Da. În orice situație. Da, și se caută după aia să vedem din punctul de vedere al ADN-ului care sunt informațiile utile pentru noi. Pentru că comportamentul lor e foarte diferit. Acum se face marcare antibraconaj. Zi numărul, care are un număr și adresa institutului. În cazul în care pescarul prinde accidental, ne anunță, noi îl plătim încă o dată și îl eliberăm. Interesul nostru este să fie
cât mai multe exemplare marcate să fie libere și să poată să circule pe Dunăre, în sus, în jos, unde doresc. Deci acum eliberăm. Trage mai sus un pic și împingem. Așa, așa, împinge. Bun. Ce molatic era! Ai reușit să... Joc de noi ăsta ce... Gata, e liber. Da? Cred că cele mai bune 3 lucruri pe care le putem învăța de la sturioni sunt consecvența, statornicia și perseverența. Altfel nu îmi explic cum de nu au uitat să urce an de an pe Dunăre timp de 250 de milioane de ani, încă din Triasic. Asta zic și eu memorie. La final de ediție nu-mi rămâne decât să vă invit să deveniți prinți și prințese ai regatului sălbatic. Trimiteți o fotografie cu voi și animalul vostru de companie la adresa de e-mail regatul-sălbatic@tvr.ro. Până data viitoare, nu uitați că întreaga natură are nevoie de grija și dragostea voastră și a tuturor membrilor familiilor voastre. Fiți consecvenți, statornici și perseverenți, precum sturionii din povestea noastră de astăzi.